îngăduiți să adresez din inimă rugămintea de a lua cuvântul la această mare adunare populară a oamenilor muncii din capitală, a mult iubitului și stimatului conducător de partid și de țară, a eminentului revoluționar patriot, care de peste 6 decenii și-a dăruit întreaga activitate binelui, prosperității patriei, libertății, independenței depline a României socialiste, secretarul general al partidului, președintele Republicii, tovarășul Nicolae Ceaușescu. Împreună cu cele mai bune urări de succes în toate domeniile de activitate. Doresc de asemenea să adresez mulțumiri inițiatorilor din sede. Ce? Nu, mă, ha! A dat unul ceva... Alo! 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 Liniște! Stai! Alo! Alo! Tovarăș! Tovarăș! Așezați-vă liniștiți! Tovarăș! Tovarăș! Alo! Tovarăș! Așezați-vă liniștiți! Alo! Alo! Tovarăș, așezați-vă liniștiți! Alo! Tovarăș! Stați, tovarăș! Tovarăș! Stați pe loc! Adunați pe toți, tovarăși! Ce cu voi? Stați liniștiți! Liniște, n-auziți? Alo! Tovarăș, mergeți lui acolo, da. Așezați-vă liniștiți la locurile voastre! Asta e o provocare. Alo! Alo! Așezați-vă liniștiți, stați liniștiți! Cetățeni ai capitalei, Mergeți înapoi, tovarăș. Stați liniștiți! Stați liniștiți! acolo. Liniștiți! Liniște, vorbește! Alo! Încă o dată doresc să subliniez că trebuie să demonstrăm cu toată puterea, forța și unitatea în apărarea independenței, integrității și suveranității României.
Aceasta constituie una din problemele fundamentale ale întregii noastre națiuni. Înainte doresc să vă informez pe dumneavoastră de o importantă hotărâre adoptată în această zi de Comitetul Politic Executiv privind nivelul de trai al oamenilor muncii. Am hotărât în această dimineață ca începând de la 1 ianuarie să majorăm în cursul anului viitor retribuția minimă de la 2000 la 2200 lei. De această majorare importantă vor beneficia aproape 1.500.000 de oameni ai muncii. Tot de la 1 ianuarie vom majora alocațiile pentru copii între 30 și 50 de lei în raport cu numărul de copii și retribuția oamenilor muncii, ceea ce constituie un ajutor puternic pentru circa 4.400.000 de copii ai patriei noastre. De asemenea, se vor introduce indemnizații de naștere de 1.000 de lei pentru toate femeile cu începere de la primul copil, iar în continuare pentru femeile care nasc 2 sau mai mulți copii, indemnizația la naștere va fi de 2.000 de lei, ceea ce constituie de asemenea un puternic stimulent și ajutor pentru mamele, pentru femeile patriei noastre. Să majorăm pensiile minime de la 800 la 900 lei. De asemenea, am hotărât ca pensia de urmaș să fie majorată
cu 100 de lei. Vor crește de asemenea ajutorul social de la circa 500 la 800 de lei, ceea ce vom asigura în acest fel condiții bune, corespunzătoare de muncă și viață pentru toți cetățenii patriei noastre. Aceste măsuri demonstrează cu putere că, pe măsura dezvoltării economiei, facem totul pentru a asigura ridicarea continuă a nivelului de trai material și spiritual al poporului, în spiritul hotărârilor Congresului Partidului. Privește evenimentele de la Timișoara. Am vorbit despre ele aseară. Apare tot mai clar că este o acțiune conjugată de cercuri care vor să distrugă integritatea și suveranitatea României, să oprească construcția socialismului, să pună sub stăpânire străină din nou poporul nostru, și de aceea trebuie să apărăm cu toate forțele integritatea și independența României. Cred că sunt printre dumneavoastră care își reamintesc de marea manifestare din 1968 pentru apărarea independenței României. Fermitatea, unitatea poporului nostru a asigurat independența și construcția mai departe a socialismului în România. Și acum trebuie să acționăm în deplină unitate, cu fermitate, împotriva tuturor celor care încearcă să slăbească forța și unitatea națiunii noastre, care acționează în slujba diferitor servicii de spionaj și cercuri imperialiste pentru a împărți din nou România, pentru a înrobi poporul nostru. Cunoașteți ce au făcut și spuneau înaintașii noștri: murim mai bine în luptă cu gloria de plină decât să fim sclavi iarăși pe veciune pământ. Și trebuie să luptăm să trăim liberi și independenți. Necesar, mai mult decât oricând, să acționăm în spiritul democrației noastre muncitorești, să dezbatem cu deplină răspundere toate problemele privind dezvoltarea societății noastre, având permanent în vedere că tot ceea ce realizăm în România trebuie să asigure bunăstarea poporului, că socialismul îl construim cu poporul și pentru popor, că trebuie în orice împrejurări să
să asigurăm integritatea și independența României. Ar dori din nou să reintroducă șomajul, să reducă nivelul de trai al poporului și cu scopul deschis formulat să dezmembreze România, să pună în pericol însăși viitorul poporului și națiunii noastre independente. Cel mai bun răspuns pe care trebuie să-l dăm este unitatea tuturor oamenilor muncii, a întregii națiuni, acțiunea fermă de a realiza programele de dezvoltare socială a patriei și de ridicare continuă a nivelului de trai material și spiritual al poporului. De noi depinde ca România să rămână în continuu o țară liberă, independentă, constructoare a socialismului. Și doresc să declar și aici că vom face totul pentru a apăra integritatea și suveranitatea României, libertatea și viața poporului nostru, bunăstarea întregii națiuni. De la această mare acționăm cu întreaga răspundere și să demonstrăm forța și capacitatea oamenilor muncii din capitale, a întregii națiuni, pentru dezvoltarea patriei noastre, pentru bunăstarea și independența națiunii. Vă doresc succese în întreaga activitate și unitate, acțiune fermă împotriva oricăror acțiuni care vor să distrugă independența și socialismul în România. Aceasta e obligația noastră a tuturor. În toate întreprinderile, peste tot, grupe de ordine,
trupe de apărare a socialismului, a tot ceea ce am realizat, a independenței țării. Cu toți să acționăm în slujba poporului, a independenței, a socialismului. Și vom lupta!